Chiar dacă afară este încă foarte cald, când spui septembrie, nu poți să nu te gândești la toamnă. Așa că videoul de astăzi va fi despre primele pregătiri pe care le fac atunci când zilele încep să se scurteze. Am venit așadar la tata să punem împreună castraveți la murat. După părerea mea, castraveții murați sunt una dintre cele mai bune murături de iarnă și chiar dacă am renunțat la multe obiceiuri tradiționale, la acesta nu cred că o să renunț prea curând, mai ales că rețeta după care îi pun, rețeta mamei, este una foarte simplă și nu necesită mari abilități de gospodină. M-am jucat un pic cu cățelul Bobby, iar în timpul acesta tata mi-a pregătit un mic dejun tradițional, un mic dejun de vară cu salată de vinete, baghetă proaspătă și roșii din grădină, iar furculița cu care o să mănânc are aceeași vârstă cu mine, furculița mea de copil. Nu știu dacă nu este cumva doar un mit, însă se spune că frunzele de vișin păstrează castraveții tari și crocanți. Așa că primul lucru pe care l-am făcut a fost să mergem în grădină să adunăm frunze de vișin. Avem destule, slavă Domnului. Și nu, perele nu cresc în vișin, ci avem doi pomi foarte aproape unul de celălalt. Iar în țara lui Vlad Țepeș, o pară a sfârșit înfiptă într-unul din țărușii de la roșii, a căzut de la mare înălțime tocmai de aici. Am dat o tură și pe la găini, unde ați văzut că una dintre ele croncănea foarte nemulțumită că și-a găsit cuibarul preferat ocupat. La etaj sunt cei doi pui de porumbel care au supraviețuit, deși mama lor a murit când ei erau foarte, foarte mici, iar tata le-a oferit un festin găinilor, despicând un dovleac. Dar să nu uităm scopul zilei de astăzi. Am cumpărat 5 kg de castraveți, ardei iuți, am curățat hrean, pe care îl avem tot din grădină, cimbru și mărar. Astea sunt toate ingredientele și, bineînțeles, sare fără iod.
Rețeta după care pun castraveții murați este foarte simplă. Se așează condimentele pe fundul borcanului, condimentele fiind frunzele de vișin, mărarul, am avut mărar uscat, însă este foarte aromat, este bun și acesta uscat, și cimbrul. Uneori pun și semințe de muștar sau semințe de coriandru, anul acesta însă am sărit etapa, iar apoi castraveții se așează în poziție verticală. Aici este un pic de lucru pentru că trebuie să arate bine borcanele și din punct de vedere vizual, să aibă o estetică plăcută. Nu mi reușește acest lucru însă întotdeauna. Și printre castraveți se pun bucăți de hrean. Hreanul are un rol esențial, într-adevăr, hreanul ține castraveții tari și crocanți. Undeva în mijlocul borcanului, printre castraveți, am pus și un ardei iute, iar deasupra, la gura borcanului, am pus încă un strat de cimbru și mărar, după care am turnat apă clocotită, apă cu sare, la 1 litru de apă o lingură de sare fără iod și asta este toată rețeta. Opăresc castraveții doar în borcan și în 2 luni de zile sunt perfect murați. Asta în funcție și de temperatura de afară, pentru că o să duc borcanele în pivniță și dacă afară va fi foarte cald, probabil se vor mura puțin mai repede. Acesta este rezultatul final. Am plecat de la tata la prânz și m-a surprins căldura de afară. Era efectiv o zi caniculară. Și am ajuns acasă la ora 2 fără 20. Bineînțeles, pisica mă aștepta supărată, cum este ea întotdeauna, și lipsită de chef. Nu avea chef nici să se joace, nici să mă vadă, nici să mănânce. Era îmbufnată cum este ea mereu. Mi-am făcut apoi un sirop cu multă gheață, pentru că venisem foarte încălzită, pe care l-am savurat până la ultima picătură. Un sirop de zmeură. Spre seară am avut chef să fac o mâncare pe care o fac de obicei toamna, o mâncare de legume cu vinete, niște vinete cam micuțe am avut, dar s-au dovedit a fi foarte gustoase, roșii din grădină, un pic de ceapă roșie, usturoi din belșug trebuie pus la mâncarea asta, ardei, am pus cam o jumătate de ardei, nu foarte mult ardei, ulei de măsline, un ulei de măsline extra virgin și erb de Provence, niște condimente aromate. Folosesc această presă de usturoi, care mi se pare atât de utilă și mi se pare mult mai eficientă decât clasica presă de usturoi. Am cumpărat-o de la TK Maxx din Anglia și tare mult o folosesc.
pentru sosul pe care o să-l pun peste aceste legume. Sosul constă în usturoi presat, apoi ierburile acestea aromate din Provence. Dacă nu aveți erb de Provence, puteți să puneți cimbru și mărar sau ce ierburi aromate vă plac vouă mai mult. Însă acest amestec mie mi se pare foarte potrivit pentru mâncarea de vinete. Și ulei de măsline. Ulei de măsline din belșug, astfel încât să putem unge toate feliile de vinete pe care le așezăm într-o tavă de copt. După cum spuneam, legumele se așează într-o tavă, în straturi, le sărăm, apoi eu pun și piper proaspăt râșnit, se poate sări peste pasul acesta dacă nu vă place foarte condimentat, și pe fiecare felie de vânătă sosul pe care l-am făcut cu ulei și ierburi aromate. Cel puțin din două puncte de vedere, mâncarea aceasta seamănă foarte bine cu zacusca, și legumele care se folosesc, dar și gustul final, însă este mult mai ușor de preparat și, în al doilea rând, este mult mai sănătoasă datorită faptului că nici o legumă nu este prăjită, se elimină complet prăjala. Se poate mânca atât rece cât și caldă. Dacă legumele se taie în bucățele mai mici, se poate folosi cu mare succes pentru bruschete. Eu o prefer călduță, de sine stătătoare, însă Vlad, băiatul meu, o mănâncă ca garnitură lângă o bucată de friptură. Am pus și puțin oregano deasupra roșilor, pe ultimul strat, și pentru gust, dar și pentru valoarea estetică. Se dă la cuptor pentru aproximativ o oră și 10 minute și se poate mânca imediat ce a fost scoasă din cuptor. Mie mi se pare delicioasă. Și bineînțeles, dacă e septembrie, iar toamna e undeva pe aproape, mi-am reluat obiceiul de a aprinde lumânări, lumânări care dau o lumină atât de plăcută oricărei încăperi și care îmi aduc o stare de pace și de liniște. Acesta a fost filmulețul meu de astăzi.
Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte tare să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare, vă doresc numai bine!